Bună dimineața, dragi prieteni! Sunt acasă la mine. Acum eu aștept moșneagul, trebuie să vină. Trebuie să vină moșneagul. Eu sunt babă. La mulți ani și Crăciun fericit care a trecut, că nu am avut, n-am mai făcut video așa. Ce-am făcut la primărie cu capra, nu prea am avut timp să vorbesc. La mulți ani și un an nou fericit, cu multe realizări și împliniri la toată lumea. Azi e în 31, mergem cu capra. Acum eu nu m-am echipat. Moșneagul stă undeva mai la vale acolo. Un prieten meu, Cătălin. Și o să merg și eu să mă deghizez în babă. M-am berberit ca să nu mai par cu barbă. La primărie aveam barbă. Babă cu barbă. Da, se poartă acum. E la modă. Așa că hai să ne deghizăm și noi în băbuță. Să facem o băbuță frumoasă de mine. O să filmez astăzi cu capra. O să văd cine poate să mă ajute cu filmatul, că na, eu am un rol acolo și nu pot să filmez. Și la mine, eu stau în partea ailantă, acolo. Aici stă mama. Și mă duc la mama să mă deghizez, că la mine doarme băietul și nu vreau să-l trezesc. Și o să mă duc la mama în casă să mă deghizez în băbuță. Cred că v-a plăcut. A doua filmare a fost făcută de pe alt telefon și nu a fost filmat așa bine. Asta e, o să iasă clipul ăsta, o să iasă mai bine, poate. Haideți să ne deghizăm. Văd că începe a ploua. Sper să nu ploaie azi. Să mă dezbrac întâi și întâi. Să mă dezbrac. Am aici hainele, catrința, baticul, bluzița asta de ie, cojocelul ăsta, nu știu cum e, cum îi zice și tatăl asta, la șubă sau cum îi zice? Pufoaică, da. Pufoaică, asta e pufoaica. Haideți că trebuie să las telefonul așa. Să dau cheile jos. Să-mi trag șosetele. Să vedeți ce băbuță frumoasă iese. Numai că trebuie să mă ajut și... Că nici bine nu am apucat să mă dezbrac, că vine moșneagul. Vine moșneagul la mine. Vine moșneagul la babă. N-am apucat să mă îmbrac, să mă dezbrac, nimic. Ia să vedeți ce moșneag frumos am eu. Să vedeți ce moșneag frumos am eu. Ia uite-l. Moșneagul meu a nebunit. Umblă numai după iubit. Măi moșneji, nebunești. Dubai, da. Tu vrei să mă zăpăcești. Dubai, da. El e moșneagul meu. Eu sunt băbuța. Băbuța mea. Salut. Să trăiești. Bună, soțule. Dar ce cojoc șmecher ai. Normal că. Wow. Hai că minte. Ai fost cioban o viață, băi, moșneji. Asta este. Asta se dă, asta mă cheamă.
Da, sper să vă placă moșneagul meu. Vă place oricum că e frumos. E mic. Hai să mergem să mă îmbrac și eu. Da. Hai să mă ajut tu, băbuț, moșnegi, băbuță. Ia să vedeți ce ochinci. Pregătit din cap până în picioare, ia uitați. Acum să-mi Brâu. și brâu. Cuțătul. Băi, ți-ai luat și cuțet? Normal că Trebuie să trebuie să tăiem- tăi coada la capră. Te stai în coada la capră. Păi dacă moare, ce faci? Haideți să mă echipez și eu. Trebuie să las telefonul așa. Că n-am cum altfel. Fra, Cald frumos. el e Cătălin. Eu Fratele meu. Nu-i fratele meu, dar suntem. Am mâncat tot turtă pe șanță. Am mâncat turte pe șanță amândoi. Unde e buciul? Am aici baticul, Catrința, alt batic. Cum se zice la este? Jos ca să te ajut. Cum se zice la este? Am uitat. Brâu. Nu știu. Aici e Ia cu pantaloni. Începem cu pantaloni. Dă-ți te îmbrac. Te fac frumoasă, Te ghini lui nebună. Cătălin Moșneag. Dar știi? Dă-ți te Te fac zic care-i frumoasă, fața. nebună. Asta e fața? Normal, e de acolo, aia. Ai și în Stai față. așa să închid buzunarele. Nu Aici. iasă banii. Ai stipiș. Dar am Pe dinainte. pișătoarea. Ce zici, umplu geanta asta azi? Nu pe asta, o umplu sau? Colaj, da. Încă nu scot cuțit. Băi, dar oare mai iau și eu ochinci? Nu iau ochinci. Ne îngheață chișoarele. Ne-au înghețat picioarele la... Chișoarele, nu picioarele. Chișoarele ne-au înghețat. Așa. Suntem din Moldova, nu? Păi da, îi facem aici. Așa să zicem la noi, chișoare. Uitați-mă numai câte rânduri are de ață rupt este. Au cât îți de purtate. Și fain. Da, Știi, fain. Dar Bă, nu, dar ți-a nu ți-a scumod fost e- fric la picioare atunci? Nu. Hai, eu nu mi-a Să le gerat mari picioare. și trebuie Până seara să te n-am... porți. Până seara n-am... Nu ne s-au încălzit picioarele. Nu știu cum moșneagul mereu are vână mai mult. Moșneagul, da, e mai vânos. Moșneagul e mai vânos. O să mă îmbrac bine și pe desubt. Aici oricum n-o să se vadă că vine Catrința. Pe Cătrâța. Și ne arată, măi, cum jucai când erai fată, mai. Hai stânga, una, Dreapta, doi. Una pe la noi, mai. Așa. Oricum aici vine pufoaica. Mama? Hai leacă și fă aici. Hai, mama nu vrea să vadă. Haide, vino. Da, cât te faci? E rușinoasă, mama. Hai, tată, matale. Așa trebuie să fie, că te strânsă cu tăi chileață, știi? Da. Hai, moșnește, așează baba, că vrea să iasă la joc, măi. Când o să-ți îndre barba, și asta. Am berberit asta, îl Da, vezi ce cu babă frumoasă te frumoasă. cu nebunul. Da, așa da. Da, E acum bine acasă. trebuie să ne iau Catrința. Care era fața? Așa vine. Pus un pic măscaș, pot, normal că pot. Uite așa trebuie să iau. Trebuie să văd și eu. Ți-ai pus Catrința? Bă, da, și slab ești, fratele meu. A, eu crescut burta asta prea mare. Da, aici e una gravă. Dă-o mai jos. E gata. Da, mă, legăm cu asta. Da, dar trebuie să o ții, știi? O țin eu așa. Și-i faci un nod într-o pe lateral. Vezi să o așez bine. Să prinzi o leacă mai de subțutea, știi? Da. Da, Nănică, e bun. Nu, trebuia nod. Nod? Da, Două? să vii, da, două Stai noduri. Așa și le fac egal. Așa. Știi că se vede frumos Da, în jos da, da, alea. și mai lungi. Da, așa. Așa. Ce frumos ești nebun. Au! Au. Eu Au. sunt aproape îmbrăcat, îți gata. Ana. Mamă, dă o leacă să tăiem asta.
Să-mi pun numai așa pe frunte, De știi? ce? Că nu stă rătea rău, dar doar Poți să de spui, să nu? vadă alb. Da, bă, dar și cum să spui pe film? Dar și ești indian? N-am înțeles. Gura! Ei, făceam așa, Cătălin. Gura! Uite, se vede rău aici. Stai să gură că ești așa-i băbuța. Așa-i baba. Dar n-ai Băbuța. cum să faci pe frunte. Dar nu așa, Cătălin. Uite, nu mai dau așa. Și așa. Stulburile mințele. Tălbările mințele? Stulburi mințele. Lasă așa. Băi, nu-i pun așa, în spate trebuia să legi. Da? Da, Zași? da, Hai da. să leg în spate. Ai bun. Lasă-mi așa în spate, că e mai bun în Bă, spate. așa e bun, așa e bun. Așa e bun. Și Lasă-mi. acum pui baticul. Baba, asta e șmecheră, de crezi că e... Încă poți să mai strângi. E fost așa într-așa fel, să fie mai lungul pe spate. Hai să vedeți cum aranjează moșneagul. Și tot așa la spate o legi. Știi? Cum ai legat matale, mamă? Tot la spate? Da. Nu, dar dai odată așa. Așa. Și aici? Da. E de la mine. Nu e bun așa. Nu, dar asta las-o așa. O las Așa las. așa, dar aici nu e bun. Da, să vezi pe N-am nică, dar să vadă albă. Să vadă, da. Da, uite, zici că ești măicuță. Mă, măicuțele. Leagă gine, strânge, baba. Dar de ce nu legi? De sub, nu pot? Uite așa. Nu pe de sus, pe deasupra, așa. Bun, Și cam asta a fost echiparea mea. A, uitați ce băbuță. Mi stă bine? Normal că nu stă bine. O să nu stă. Ia să ne iau și... Păi și m-a spăriet. Te-ai spăriet, asta este. Să ne iau și... Șuba. Băi, Daniel, dau șorai, dă să mai dau o pereche șorai. Doamne, dă-i mai eu, dă-i. Mai era o pereche de Stai ca să-ți opinci. dau eu o pereche șorai. Dă nu le da, am ochinci, dar... Nu mai era o Șorai pereche pe mai mare? de unde? Sunt aici? Da, nu. La mine. Nu mai era o pereche de șoroi de ăștia de ochinci mai mari? Nu, dar bune și ele, dar au fost prea strânse. Ah, Au fost prea strânse și m-au bătut. Și m-au bătut. Au fost strânse și unii pui, unii ți ziceam pe așa. Ei, mă duc acum să... Mă duc să iau... Mi-am luat și șosete de lână. Astea sunt pincuțele. Spui tălpișii ăștia. Ce tălpiși? Vrei? Pune. Nu mai pune că îl ridică prea tare în vârf. Nu, nici Ha? lasă așa, ca să stea pe talpă. Da, dar oricum nu le mai strâng tare. Da. Ia zi. Știi, Cătălin, să faci și Sau aici? altfel, știi, o leacă de căldură. Nu stai drept piciorul pe ei. Da. Și ăsta tălpișii la ghetele mele. Nu te strângi? Când dar nu e la rău? Păi, picior și ală, nu? Măcar strângi ea. Te strângi? Hai, câte pereche ai de susțit? Să trei. Dar nu, dacă îl lăs așa, nu Da. mă strânge, dar nu le mai strâng, atâta. Mai bun. Nu le strânge tare. Dar E nu- leagă, mamă, leagă. Nu, aici nu era în piciorul celălalt. Nu știu. Ei, vezi, parcă vine așa, nu? Cred că așa vine, așa, tu îi luai este invers. Mai bine, Bun după așa? cum o calcat, s-o mai dus o leacă într-o parte. Bun așa? Da. Mai trebuia tălpiși. Nu mai trebuie, Daniel, să-l Da, ridic așa, prea scoate-l sus. Tu ai pe aici. două perechi de ale alte și asta de lână. Nu, să-i scot tălpiși. Dar de mocăită, mă, ești babă. Da, da, așa-s femeile. Așa-s femeile. Filmezi treaba asta? Da. Ce frumoasă ești. Ha? Ce frumoasă ești. Nu? Stai gine? Gândeam ce făcea o fată. fată, mamă. Da. Mă era să mai zic eu ceva. Când eram babă, eram ca lumea. Am vrut eu să fii fată, dar nu. Ai vrut o fată, e? Uh-huh. Așa să faci. Dacă aveam un băiat, mai trebuie Să faci cu ură, tu ești abia ca fată. Tu vezi, e bun așa? Da. Vezi cât alopieți de mâini are? Unde o legi așa? Și să faci cu lopiețele astea de mâini și Bă, dar fată. se vede rău asta. Ce? Lasă-mă că e bună, frate, dar ce, să fii scurtă la mâini? Da, Deci, bun. mai strânge o leacă. Dar nu e bun. Uite, nu e bun așa? Nu? Nu e bun. De ce? Da, da.
Tu uite-le că aici. Trebuie să o prinzi și pe asta la altă aici. Păi da, dar nu prins-o? Nu prins-o. N-ai prins-o și pe asta de spate, mă. Hai, fă tu, Cătălin. Fac eu, am băbuța mea. Culcat? Șarpile! Dă pe partea cealaltă, Cătălin. Pe aici. Așa. Așa. Atât. Oricum nu ușu bocan și dacă văd că de frig la picioare, ni Da. schimb. O să faci și vrei tu. Ha? Asta ești bun, tăi. Mașina unde ori e? La Costia. Și nici eu învățat. O lăsați la pot, băi. După vă săsuiți și vă duce. Da. Dar chiar e, noi mergem cu mașina mea. Dar nu, doar, Baba și mașina mergem împreună, doar dar mașina mea. nu, cum se dispartă? Urmă când vii de aș, cap mașina la Vasile la poartă. Și duci cu cabra de la relul încolo. Da. Nu știu, să te trăsești, uite, spre că foarte frumos. Da, nu. E un aspect fain. Se află. Stau în genunchi în fața babei. E să faci, asta este. Bun? Te așa, o cață și eu. S-a acațat? Da. În moșnește sub fustă. Asta ți țară. Noapte din 3 ani. Ha. Da. De mulea că unii cred că sunt mici. Ce? Mă strâng în vârf. Ce? Ok. Zici? Da, zic, mai erau perechi. Nu știu la cine ies. Mi se duce. Cum este elastic, știi? Să vă dați o părere acolo. Ce părere vezi despre babă și despre moșneag? Și dacă la voi se practică aceste obiceiuri. Gata, Oricum astăzi o să fie un video mult mai frumos față de ce a fost, că asta a fost, am rămas fără baterie, n-am avut ce să filmez ca lumea. O venit și fratele meu, fratele la babă. Noi ne pregătim de plecare. Ce faci, măi? Ne pregătim de plecare. Ne vedem când ne întâlnim cu capitanii și cu asta. Și am plecat! Și cu baba și cu moșneagul. Moșneagul a nebunit. Hai că îmi stă bine de babă. Mi-am ales bine rolul. Oricum noi am vrut să facă alți băieți. Eu trebuia să fiu capitan, ne-am schimbat total. Au fost în scurt, n-am prea am avut timp să învățăm, n-am fost niciodată babă eu. Așa că sperăm să iasă ceva frumos. La anul poate să facă flăcăi, nu? Da. Ca eu sunt surat, Cătălin e surat. Și mai sunt câțiva băieți care sunt surați. Na, nu prea ni stă nouă, dar n-avea ce face. Bine. Da, ni stă bine, dar vreau să zic că na, avem o vârstă, știi? Ați dai seama. Ne vedem acuș. Mai spate. N-ați înghețat?
A fi o poartă. Te-ai încordat imediat. Nu sunt de zice. Nu știu ce le dă, da? Îi dă bine. Dar și-o pe jos.
El e moșneagul meu. Și frumosul meu. Foarte. Eu-s băbuța. Acum așteptăm să vină toată lumea. Și ne auzim. Și are că...
Ocazia sărbătorilor de iarnă, avem onoarea și plăcerea de a felicita pe părinții noștri în Haidea cu întreaga sa familie, multă sănătate, bucurii și un an nou fericit. De 3 ori, ura! Vă mulțumim pentru bucuria dumneavoastră și organizarea și să aveți sănătate în familii. Vă dorim să aveți bucurii. Să fie anul 2022 mai bun, dar sănătate și ziceți să aveți împlinirea sufletului, să fiți liniștiți și bucuroși. Să vă ajute Dumnezeu în tot ce v-ați propus, în familii, în copii, la nepoți, tot ce vă doriți și să vă ajute Dumnezeu. Văd și copiii și mă bucur că au venit. Mă bucur că ați dansat așa bine și nostru. Eu nu prea. Bă, mai cam ăla, are parcă. Au făcut ceva aia. Tot ce ne-ați urat, să vă dea Dumnezeu mii. Să fiți sănătoși și bucuroși. Nu plecați, are să aduceți. Ca să vă servim cu un colăcel, cu... Așa. Nu vă grăbiți. Asta e frumos. Un an bun, cu sănătate. La anul și la mulți ani. Să fiți Să rămână și la mulți ani. la mulți ani, Ionuț. Nu vă vedem, acum vine. Eram cu timpul în urmă. Da, mă bucur. Mulțumim că Aoleu, am făcut și eu un pic de pauză. M-a schimbat. A fost pe vărmiu, pe altcineva moșneag, pe Ionuț, pe vărul Cristi. Căiuții mei! Căiuții, Laurențiu! Culcat! 7 lei motorina. Aici e altă treabă, băieți au experiență. Hai cu muzica! Altă treabă. Plouă, dar asta e. Să-l tragi departe. Caii de la Golfmani. Baba și cu moșneagul. Laur, ești numărul 1. Da, de acolo, are și fete și băieți. Ce iese? Bagați o oră, o sârbă. Băi, dragi prieteni, am cam terminat cu capra. E târziu, e 8:30. Nu mai pot să rupt, mă doare gâtul. O să ne vedem mâine cu alt video, tot
tot de la capră. Acum am venit până la socul meu. Am ajuns mai devreme acasă, n-am mai putut să mai filmez, că deja s-a notat și nu mai puteam deloc, mă durea și gâtul și obosală și trebuie să mă credeți. Ne vedem în următorul video. V-am pupat și un an nou fericit și plin de realizări. Salutare la toată lumea!